vezi mai frumoasă decât știu eu. Mă faci să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinzi, mă alinzi, mă alinzi, cu vorbe dulci. Inima mea nu vrea s-o minți, nu vrea s-o uiți. Salutare, dragilor! Astăzi facem piesa Laurei Stoica Mai Frumoasă. Stai aproape, începem chiar acum! O să încep prin a vă spune că o să fiu un pic ciudat așa să auziți tu mă vezi mai frumoasă decât știu eu. Acestea sunt versurile piesei, evident sunt cântate de o fată. Faceți abstracție de lucrul acesta și hai să învățăm acordurile și cum se cântă această piesă. Piesa începe cu niște acorduri lungi, urmate de niște completări. Apoi, în cea de-a doua parte a strofei întâi, urmează o parte cu acompaniament ciupit, care se păstrează și pe refren, o formulă foarte simplă, vă arăt imediat. Apoi, din strofa a doua, intră acompaniamentul cu acorduri ritmice, deci cu o bătaie care se repetă practic cam pe toată piesa, așa cum va urma până la final. Deci, ești departe și asupra mea o putere imensă. Completare. Deci, si cu re diez, la cu do, si cu re diez. Da? Deci am avut un mi major, o măsură întreagă. Ești departe și ai asupra mea, după aia la major, o putere imensă, un bandă de aceste completare. Mă trezesc zâmbind în fiecare zi. Deci din nou micul la și completare. Aceste două terțe, la cu do, si cu re diez, la cu do. Apoi urmează do diez minor. Ce șansă că te-am cunoscut. Și sol diez minor aici. Și apoi o măsură cu trei armonii. Nu mai credeam în iubire de mult. Deci fa diez minor, sol diez minor și la major, care la major se mai prelungește încă doi timpi. Nu mai credeam în iubire de mult. Un, doi. Vreau să rămân în lumea ta plină de iubire. Deci de aici a început partea de acompaniament. Acompaniamentul este pe formula P-I-M-A-M-I. P-I-M-A-M-I. Pentru cine nu știe, P-ul este degetul mare, I-ul arătătorul, M-ul mijlociul, A-ul inelarul. Da, notația din chitara clasică. Deci. Da, la fel completarea cu si, re și la do. Dacă nu puteți face asta sau vi se pare greu, rămâneți pe la major la fel. Da, e mai frumos completarea aia, că așa e în original. Deci, strofa vine așa. Vreau să rămân, mi major, în lumea ta plină de iubire. N-am mai fost dragostit așa nici când. Și de aici, do diez minor. Fericirea pe care o primesc, doar cu tine vreau să o trăiesc. Deci măsura aceea cu fa diez minor, sol diez minor și la major. Și încă o completare. Cu tine învăț să iubesc. Oh, oh, oh. Și vine refrenul, da? Deci a fost o măsură de mi. Cu tine învăț să si major aici și apoi la major din nou, iubesc, la major și si. Și începe refrenul. La fel, ciupit prima dată. Tu mă vezi mai frumoasă decât știu eu. La fel cu P-I-M-A-M-I. Da? Deci această formulă o puteți folosi pe acest prim refren, ca să fie mai lejer, mai liric așa, urmând apoi de la strofa a doua să intrăm cu acompaniamentul. Deci, mi major, tu mă vezi, do diez minor, mai frumoasă decât la major, știu eu, si major, mă faci la fel, să simt do diez minor,
Și aici vine fa diez minor, că sunt centrul lumii. Deci ăsta fa diez minor. Eu. Iarăși si major. Mi major. Și mă alinzi, mă alinzi, mă alinzi. Deci a fost mi major, do diez minor, la major. Cu vorbe dulci, si major. Inima mea, la. Nu vrea s-o minți, nu vrea s-o uiți. Și la final aici avem un si cu suspensie, urmat de un si normal. Deci practic este o măsură în plus, o completare, da? Deci inima mea, nu vrea s-o minți, nu vrea s-o uiți. Și de aici începem strofa a doua cu formula principală de acompaniament cu bătaie. Această bătaie este de felul următor. Da, deci am făcut primele două acorduri, mi major și la major. Deci, jos, sus, jos, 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 sus, jos, sus, jos, sus. Tum, ta, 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 ta. Ta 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 tam, pam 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 pam, ta ta ra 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 ram. Da? Deci e foarte simplă și se poate repeta cam peste tot. Bineînțeles, se mai poate varia. În loc de o singură bătaie aici, se pot face două, să zicem, la început. Deci, important este să fie un mic accent pe 2 și 4. De fapt, e cam pe fiecare timp ar trebui să fie marcat. 1, 2, 3, 4, tu, tu, ta, tu, ta, tu, tu, ta, tu, ta, tu, tu, cam așa. Deci, strofa a doua. Aici am ajuns, da? Vreau să rămân lumea ta plină de iubire. Să mă trezesc zâmbind în fiecare zi. Fericirea pe care o primesc, eu în tine vreau să o trăiesc. Cu tine învăț să trăiesc. Iubesc. Frumoasă decât știu eu. Mă faci să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinzi, mă alinzi, mă alinzi cu vorbe dulci. Inima mea nu vrea s-o minți, nu vrea s-o uiți. Și de la acest si major începe partea de middle, o parte specială în care armoniile se schimbă un pic altfel decât a fost până acum. Sper că ați urmărit până aici, practic armoniile sunt la fel ca prima oară, numai că în loc de acordurile acelea arpegiate, trase, ciupit așa, sunt acum cu bătaie. Da? Deci mi, la, mi, la, do, diez minor, sol, diez minor, fa, sol, la. Astea sunt. Iar refrenul, la fel ca și prima oară, mi major, do diez minor, la, si, iarăși mi major, do diez minor, fa diez minor, si, și încă o dată iarăși mi, do diez, la, si, la, si, mi. Și acest si de suspensie la finalul refrenului este acordul de trecere, iar middle-ul, partea de mijloc, este o parte specială, după cum am spus, și începe direct pe treapta cincea, pe si major. Uneori fără tine drumul e greu. Deci si major, do diez minor, fa diez minor și si major din nou. Și apoi sol diez minor. Aș vrea să fii cu mine, do diez minor, cu mine mereu. Da? Deci fa diez minor și si major. Da? Deci încă o dată repetat aceste patru măsuri de middle. Uneori fără tine
greu. Aș vrea să fii cu mine, cu mine mereu. Și de aici intră chitara cu un solo, dar soloul este de fapt tot pe armonia de strofă. Deci e ca și cum s-ar relua strofa, dar primele 4 măsuri este un mic solo de chitară acolo, de chitară electrică, și urmează apoi a doua jumătate a strofei și refrenele finale, care sunt la fel ca și acestea, numai că sunt de 3 ori, adică sunt 3 refrene finale, mă rog, e un fade-out acolo, se termină piesa așa cu un mic fade. Deci eu o să reiau acest middle. Imediat aici să pregătesc partitura ca să-mi încapă pe ecran. Deci acest middle, apoi o să fac armonia de solo, o să suprapun evident și chitară electrică ca să vedeți și partea aceea mică de solo, dacă vă interesează să învățați și acele câteva note care sunt în solo. Și apoi urmează a doua jumătate a strofei și refrenele finale, și cam aceasta este piesa. Deci middle-ul. Tine vreau să o trăiesc. O măsură întreagă de la tu mă vezi mai frumoasă decât știu eu. Așa să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinț, mă alinț, mă alinț. Vă vedem. Nu vrea să o uiți. Și si major la trecere. Tu din nou la fel. Mă minți. Mai mă faci să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinț, mă alinț, mă alinț. Vor vedunci inima mea. Nu vrea să o minți, nu vrea să uiți. Și ultima oară. Tu mă vezi mai frumoasă decât știu eu. Mă faci să simt ca să-mi centrumie. Și mă alinț, mă alinț, mă alinț. Vorbe dulci, inima mea. Nu vrea să o minți, nu vrea să o minți. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like. Ajută foarte mult algoritmul YouTube să recomande videoclipurile și altor persoane care pot fi interesate de aceste subiecte. Bineînțeles, vă puteți și abona, dând subscribe, sau vă puteți deveni membri ai comunității premium cu avantaje substanțiale, cum ar fi partituri, clipuri sincronizate de tip SoundSlice, video audio cu partitura, pe care puteți să le studiați mult mai îndeaproape și să puneți pauză, să dați înapoi, să puneți în buclă și așa mai departe, după cum v-am obișnuit din clipurile anterioare. Deci puteți da join și dacă deveniți membri premium de nivel pasionat sau entuziast, puteți beneficia de avantaje foarte, foarte importante, partituri gratuite și așa mai departe. Mulțumesc pentru atenția acordată acestui clip. Să ne vedem cu bine la următorul tutorial. Pe curând, spor la studiat!